Am sosit în țigănie, Guță la broasca de vie. Împăratul proștilor, împăratul manelelor, domnul Nicolae Guță vine și dă primul interviu muzical din istoria radioului, cui altcuiva decât Broaștei Dilii. În premieră la broasca de vie, Nicolae Guță declară că a fost la 1 milimetru de sinucidere. Amănunte imediat. Bună ziua, transmitem din sufrageria lui Nicolae Guță. În loc de pește pe televizor, domnul Guță și-a pus broasca de vie pe plasmă. Domnul Guță, ce faceți, împărate? Bine, bine, foarte bine. Bine, bine, foarte bine, se lipesc banii de mine. Lasă tu banii că faci bine, astea-s povești. Văd în vocea ta așa o tristețe. Am înțeles că ai plecat de acasă în pădure. E adevărat că ai vrut să te spânzuri în pădurea spânzuraților de Liviu Rebreanu? Ce s-a întâmplat? Am plecat de acasă și cât mi-e de greu, știu doar eu, am multe probleme. Oare unde să mă duc ca să mă descurc? Da, mă, Guță, de ce ai vrut să te spânzuri tocmai în pădurea spânzuraților al lui Liviu Rebreanu? Ce s-a întâmplat cu tine? Te-a supărat cineva rău de tot în halul ăsta? Cu nevasta m-am certat și de acasă am plecat, și de acasă am plecat. Dar între timp am înțeles că ați revenit la sentimente și resentimente mai bune. E adevărat că v-ați întors acasă și, deși nu mai locuiți cu nevasta, trăiți într-un concubinaj cu calul pe care l-ați băgat din grajd în sufragerie? Departe de casa mea, de casa mea, mi-a fost viața tare grea, dar tare grea. Dar acum m-am întors, sunt bine și sănătos, sunt bine și sănătos. Bun, cu nevasta v-ați certat, dar bănuiesc că, fiind împăratul manelelor, la câte fane minore și cu coeficient de inteligență subunitar aveți, nu duceți lipsă de femei, adică... Au ce foc greu m-a luat, de toate m-am săturat. Deci e adevărat ce zice lumea că sunteți un mare admirator al revistelor lucioase cu femei dezbrăcate. Dar nu vă e rușine să răsfoiți revistele astea în fața copiilor? Cum faceți? Adică luați Playboy-ul de pe raft, deschideți la pictorialul cu Nicoleta Luciu și o faceți așa în văzul tuturor? Mă ascund în dormitor, mă ascund în dormitor. Domnul Guță, ce le răspundeți concurenților dumneavoastră, dușmanilor dumneavoastră, care spun că dumneavoastră nu sunteți adevăratul împărat al manelelor? Locul 1, numai 1, sunt mereu pe locul 1. Nu dau un pas înapoi și duc ca pe locul 2. Locul 1, numai 1, sunt mereu pe locul 1. Nu dau un pas înapoi și nu trag pe locul 2. Bun, și acum o bărfă mică pe final de interviu. Am auzit că în weekend ați fost la o nuntă și ați mâncat sarmale cu smântână expirată. Când v-ați întors acasă la Petroșani, ați făcut urticarie. Pe unde aveți mâncărim, domnul Guță? Pe unde? Mă mănâncă palma stângă,